cineva într-o casă foarte mare și foarte frumoasă, dar simțeam că nu sunt la mine. Toate acele frumuseți mi se păreau străine. Pășeam printre lucrurile de acolo cu teamă. Nu simțeam că sunt ale mele și nici că mă cunosc și că mă cheamă. Deși acolo se vorbea frumos și era bucurie, parcă mi se potrivea mie. Nu pot spune că cineva se purta cu mine urât, dar nu mi-era destul numai atât. Apoi, când am întins o masă, care nu semăna deloc cu a noastră, m-am lipit de tata și am spus, hai să mergem acasă. Cool.
aduce la el înmărire pe cei ce îl poartă în inima lor. Va veni Domnul pe care iubirea îl cheamă cu dor mai iute să vină, să adune în imens curcubeu de lumină pe cei ce au primit mântuire. Va veni Domnul pentru cei ce îl doresc, pentru acei ce în sângele lui s-au spălat, pentru acei ce cu el în viață au umblat, pentru ei norii greu pe cer se ales. Va veni cel ce-i unic, divin salvator, de vrei să te iau în cer și pe tine, grăbește-te, vino, din cerul el vine, l-ascunde privirul noastre un om. Curând, eu voi ajunge în portul de slavă plin, cu gândul poposesc la țărmul de soare plin. Cu inima deja sunt tainic, sfânt fior, căci pe acel țărm mă așteaptă al meu păstor.